Bun venit la etalarea pentru semnele de pământ, ascendent, lună, soare în Taur, Fecioară, Capricorn. Fiecare vor fi separate, dar voi încerca pe cât posibil să le fac cât mai succinte. Să vedem mai întâi de toate ce avem pentru Taur. Ce trebuie să știți? Lumea. Unii dintre voi posibil să călătoriți. Fie sunt călătorii scurte, fie călătorii lungi. Împăratul. Aici este o divergență. Posibil să fie cu partenerul de viață. Puterea. Lumea este guvernată de Saturn. Saturn este cel care vă guvernează visele și tot ceea ce vă doriți. Împăratul poate fi șeful sau poate fi chiar partenerul vostru. Este semnul berbecului, iar aici aveți semnul leului. Dacă eventual aveți de făcut o afacere, va trebui să fiți foarte atenți la bani. 10 de bâte, 10 de cupe și soarele. Aici este o divergență, iar aici avem Marea Preoteasă. Este o divergență între tine și partenerul tău de viață sau parcă este o diferență de opinie, adică tu îți dorești ceva diferit de ceea ce vrea partenerul tău. Este ca și cum el dorește să investească în ceva, în ceea ce tu poți să spui nu, vreau să fie cu totul altceva banii respectiv pentru familie. Este ceva care se schimbă pentru că aici aveți un cerb și este schimbător. Ce avem aici? Avem regele de cupe, cavalerul de săbii și marea preotasă. Deci, în perioada respectivă să știți că veți avea multe certuri, fie la muncă, fie cu partenerul de viață. Ceva ce nu merge, ceva ce parcă aveți prea multe obstacole, să zicem. Dar dacă într-adevăr aveți de-a face ceva ce ține cu banca, pentru că soarele are de-a face cu guvernul, are de-a face cu administrația publică, ceva ce nu vă împlinește aici, eu vă sfătuiesc ca în momentul acesta sau în acest timp să nu faceți absolut nimic, pentru că am senzația că nu este ceva la care voi nu știți aici. Pajul de cupe, cavalerul de bâte, asul de bâte, 10 de monede, 6 de săbii și 3 de săbii. Deci, fii atent să nu te înșele cineva cu bani sau fii atent mai bine să nu faci un credit la care de fapt tu nu știi toate clauzele respective. Aici sunt 2-3 pași care dați greș în ceva, dar vă întoarceți înapoi. Pe tema poate fi ceva ce ține de educație pentru copii, după care reluați, poate fi un nou job, după care din nou reluați, iar cavalerul de bâte poate fi vorba despre un tânăr sau poate un adolescent care dorește să studieze undeva în afară. 10 acesta de monede este o proprietate comună la amândoi, de care am spus că posibil să iasă niște discuții. 6 de spade, din nou călătorie. Deci cu cât călătoriți mai mult, cu atâtea certuri aveți mai multe. Pentru că aici este susținută o acumulare de bani pe care o aveți ambii. 3 de săbii, regele și soarele. Este ca și cum vă doriți ceva, dar nu se poate să o aveți.
Aveți răbdare, pentru că va ieși, va fi, dar mai aveți puțină răbdare. Părerea mea, așteptați 23-24 februarie și totul va începe să meargă altfel. Și dacă tot veni vorba, să știți că voi avea horoscopul pentru luna martie pe celălalt canal, dar posibil să-l fac separat. Mergem mai departe cu Fecioara. Ce avem aici pentru Fecioară? Ascendent, lună, soare în Fecioară. Am senzația că plecați din ceva toxic sau poate vă opriți instant din ceva. Wow! Aici aveți nebunul. Să vedem ce va fi aici. Luna și îndrăgostiții. Nu vă puteți concentra. Cu siguranță nu vă puteți concentra. Să vedem ce avem aici mai departe. 10 de cupe, 8 de bute, 3 de bute. Vreau să clarific luna. Luna poate fi mama, luna poate fi de fapt intuiția voastră, dar am senzația, plecați din ceva toxic. Simplu. Deci deodată am spus-o, plecați din ceva toxic. Ce ține această toxicitate? Luna și 8 de cupe. Luna și 8 de cupe. Ce vrea să ne spună luna și 8 de cupe? Ce este a regelui este pus deoparte. Deci, mai sunt încă două cărți, dar vom vedea aici. Deci astea sunt ce s-a întâmplat aici. Aici este un 7 de spade cu un paj de cupe, iar aici aveți 6 de bâte și 7 de cupe. Cineva care a încercat să vă înșele sau cineva care încearcă să joace o carte, dar nu-i lăsați voi. Am senzația că este legat de o moștenire. De ce? Pentru că aveți aici drapelul. Întotdeauna să știți că drapelul roșu este de fapt chetu, adică o moștenire, ceva ce ți aparține. Iar aici sunt trădări, minciuni pe care le-ați intuit. Este o răsturnare de situație prin lege. Foarte frumos, ceva care încă nu știți, dar va fi o mare răsturnare de situație și aici este câștigul vostru. Iar aici ieșiți pur și simplu din ceva toxic, dar am senzația că veți avea o discuție un pic, n-aș spune aprinsă, nu este o ceartă, de fapt, este parcă o discuție cu mama, poate mama ta face sau încearcă să facă o greșeală și atunci îi vei spune că nu este posibil așa ceva și că trebuie neapărat să facă lucrurile corecte. Deci este pur și simplu o schimbare de discuție, dar având în vedere că Hierofantul, vedeți, este vorba despre o moștenire, este ceva la care se ține dreptate aici, pentru că am aici Cavalerul de săbii, e posibil să fie o discuție un pic mai cu glasul tare. Nu cu țipături, nu, dar e un fel de a te impune sau a clarifica ceva care ai dreptate. Hierofantul este comunitatea, este religia, este tot ce respecti în viață și trebuie să respecte, să fie respectate ceva. Moartea înseamnă că se transformă aici ceva extraordinar de frumos.
Ceva care poate pentru unii poate nu vă așteptați. Nebunul și carul. Încă o dată ne spune că este un câștig, un fruct care iese la suprafață. Moartea, 8 de bâte, comunicare. Nu aveți o comunicare bună cu nimeni. Eu aș spune că în momentul în care voi vorbiți la telefon, poate vă treziți că voi vorbiți, dar nu aveți nici măcar baterie la telefon și s-a închis telefonul. Aliens ego câteodată. Deci, 2 ăsta de spade cu 8 de bâte, fiți atenți cu cine vorbiți sau când vorbiți sau poate nu sunteți de fapt băgați în seamă de cei cu care vorbiți. E ceva comic, așa că nu e. Sau dacă eventual aveți o comunicare cu șefii voștri, asta înseamnă că ar trebui să mai repetați încă o dată lucrurile respective, pentru că e posibil să nu fie prezenți. Să fie prezenți numai în fizic, dar să nu fie prezenți la ceea ce spuneți. Și ar fi bine să o faceți din nou. Avem împărăteasa, deci cu siguranță vă reveniți și aici se fructifică ceva după niște planuri pe care le-ați avut poate din trecut, ceva la care poate chiar ține de misticism, intuiție, pentru că aveți cartea Scorpionului și Luna și aveți și Hierofantul. 3 de bâte sunt niște planuri care vor fi de azi înainte, foarte activi în asta. 9 de monede. Foarte interesant, este ceva care vă surprinde, ceva care a întârziat foarte mult să vină, va veni. Și este și stabilitatea voastră financiară. Hierofantul și 8 de cupe. 4 de monede. Ați fost blocați de societate, de ceva la care n-ați putut să faceți o schimbare. E bine, acum se va face schimbarea respectivă. Cu niște consecințe bune până la sfârșit și pur și simplu parcă faceți ceva, poate mistic sau spiritual, care vă ajută extraordinar de mult, dar simt că este ceva la care închideți mințile, gura la toți. Îi blocați, cum ar veni. Și pentru că aveți împărăteasa și 9 de monede, în sfârșit sunteți cu punctul culminat. Magicianul cu nebunul și carul. Este o perioadă foarte bună de cercetare, o perioadă foarte bună de studiere, deci posibil pentru unii dintre voi, tot la fel, după data de 23-24 să mergeți ceva mai bine. Cercetarea respectivă, dacă ține de un subiect pe care l-ați abordat de foarte mult timp sau ceva la care ați încercat, ați studiat, abia acum începe să dea roade și abia acum începe încet să se promoveze. Dar în momentul acesta, cu moartea și 8 de cupe, pur și simplu nu sunteți interesați de nimic, pentru că se ivește la fiecare moment câte ceva. Luna și moartea este o dramă care, de fapt, voi nu faceți parte din dramă. Un fel de, în engleză îi spun drama queen. Ceva la care nici măcar nu ar trebui să faceți parte, dar parcă vi se impune prezența acolo pentru simplu fapt, pentru a da un sfat. Deci orice ați încercat să faceți acum, întârziați pentru că se ivește ceva, fie cineva vă trimite un mesaj, 8-ul acesta de bâte, fie este neînțelegere, fie se întâmplă ceva și trebuie să comunice și pur și simplu în momentul în care voi sunteți pregătiți să stați să
să le faceți pe ale voastre, ceva se ivește acolo. Da, asta e. Și aveți și 4 de bâte, asta înseamnă că succesul se arată mai încolo, deci, cum ziceam, după 23-24, dar până atunci mai așteptați puțin. Sunteți frustrați de comunicare, sunteți frustrați de tot ce este în jurul vostru, parcă toate sunt lăsate pe umerii voștri. Dacă exista o navetă spațială să vă ducă pentru o săptămână pe lună să fiți singuri, dar la un masaj, cred că era cea mai bună soluție. Din nou aveți luna, 4 de... Vedeți ce spuneam eu de un masaj? Vă doriți pur și simplu să fiți lăsați în pace. O să fiți lăsați în pace, dar am aici senzația că voi căutați și o casă sau ceva de genul acesta care să vă aducă ca să puteți să faceți prosperitatea respectivă pe care voi o doriți. Mai bine mergem la Capricorn. Ce avem pentru ascendent, lună, soare în Capricorn? Ia să vedem acum ce vom avea aici pentru voi. Ce avem pentru Capricorn? Ok. Aici avem regele de săbii, regina de săbii. Ok, aici este multă tensiune pentru niște planuri pe care le aveți, 3 de bâte, roata, ceva la care nu vă așteptați, 10 de spade, aici este o ceartă între parteneri cu siguranță, aici avem un 4 de săbii, vreau să văd mai întâi cearta pentru ce este 10. Ok, 5 de monede, 4 de săbii, 5 de săbii. Despre cine este vorba? Pajul de bâte. Iar aici avem judecata. Ok, vom clarifica. 9 de cupe, 7 de bâte, pajul de monede. Ok, deci cineva investește bani fără să spună celuilalt și se va isca o ceartă, pentru că nu erau pregătiți banii respectiv pentru așa ceva. Este o investiție, o cheltuială care de fapt nu este acceptată de celălalt, să-i zicem. Sau e ca și cum te-ai înfruntat cu partenerul tău pentru că ai făcut o investiție sau face o investiție de care voi n-ați vorbit. Asta este primul și cu siguranță vă înfruntați pentru că aveți aici niște discuții. Roata. Roata poate fi orice. Poate fi fie un nou început, dacă doriți într-adevăr să faceți o afacere, dar poate fi chiar o mașină, pentru că este roată. Un nou început, deci o afacere nouă pentru unii dintre voi. Ceva la care voi vă gândiți. Sau aici sunt niște cheltuieli de la care vă certați pentru că aveți 10 la acesta de spade. Da, și posibil cheltuielile respective sau banii respectivi să vină prin mamă. Vin prin mamă. Aveți asul de monede. Este ca și cum vă doriți să faceți o investiție, dar investiția respectivă nu știți cu siguranță dacă vor aduce bani. Dar aici va fi o discuție. Deci fie discuția respectivă este de la cheltuieli, fie este de la o investiție la care explodezi efectiv. Judecata ne arată lucrul acesta. Este poate chiar o ceartă de a cumpăra ceva nou.
În plus aici avem 4 de spade cu 5 de spade. Este o problemă de sănătate. 7 de bâte, 3 de cupe și regina de monede. Posibil ca problema de sănătate să nu fie a voastră, să fie a mamei. Aveți 7 de bâte, poate fi o tensiune de sânge, pentru că este foc, este energie foarte multă și avem lichide, adică 3-ul acesta de cupe și cu 5 de săbii. Deci ceva care vă dă un pic de gândit. Pentru unii dintre voi poate fi chiar o intervenție chirurgicală cu pajul acesta de bâte pentru un tânăr, cineva din familie. Judecata, 7 de spade. S-a întors ceva. 7 de spade pe rețele de socializare, cineva cunoscut care cândva, sau poate așa ați gândit, este prietenul vostru și vă dezamăgește complet. Pentru că ceea ce vedeți acolo este foarte frustrant și nu vă place. Energia pe care o aveți aici, 4 de monede, trebuie să faceți o schimbare, este ca și cum sunteți blocați. Ce trebuie să știți? 8 de spade, să încercați să ieșiți din depresia respectivă sau mai bine zis din dezamăgirile pe care le aveți, frustrările respective, pentru că acele frustrări se înving în momentul în care tu ești față în față cu invidioșii. Ce ți aduce? 10 de bâte, se încheie ceva, un capitol care a fost de fapt foarte greu pentru tine și pajul de monede pentru unii dintre voi, să știți că aveți posibilitatea să vă găsiți ceva nou de lucru. Dar în același timp este ca și cum vă înfruntați invidioșii sau inamicii, să-i spunem, sau cei care sunteți, cei care sunt de fapt geloși pe voi. Iar aici aveți Marea Preoteasă, Regele de cupe, Nebunul și 2 de cupe și Cavalerul de săbii. Eu v-aș spune să fiți uniți, extrem de uniți, cei care sunteți într-o relație, să încercați să comunicați mai mult, pentru că aici există nu numai din exterior cineva care disturbă familia întreagă, ci și din interior, adică sunt frați mai mari, pentru că aici aveți Cavalerul de săbii cu niște noutăți cu care vin, 2 de cupe, o relație, în relația respectivă, niște secrete care ies la iveală sau poate despre un copil. Deci încercați să comunicați pentru că lucrurile se vor liniști. Dar e momentul în care spontan afli ceva și este spre binele tău. Pentru că așa îți cunoști prietenii de mai aproape. Numai bine, la revedere, ne auzim!